Consumul de alcool până la vârsta de 18 ani dăunează grav dezvoltării creierului. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: thriller. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: comedie. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: dramă. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: dramă. Romantică. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: western. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: thriller. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: comedie, SF. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: dramă. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: aventuri.